Oameni buni, continuăm lucrarea. Cam așa arată acum. Bine, așa arată de vreo 2 săptămâni și ceva. Pentru că ai mei meseriași s-au văzut cu banii luați. Eu, idiot, am dat banii înainte, toți, crezând că majoritatea sunt exact ca și mine, adică oameni corecți. E bine, să știți că nu este chiar așa și în acest clip vreau să vorbim puțin despre posibilitatea de a mai recupera sau nu banii pe care îi dați meseriașilor și nu ați luat în calcul că se pot întâmpla și astfel de evenimente. Adică, ai dat banii, o parte sau toți, și rămâi cu lucrarea neterminată. Aici am o consolidare a unui teren și a drumului, bineînțeles. Și am băgat umplutură, după cum se poate observa. Am mai postat un clip în care am spus mai multe despre această lucrare. Și am zis să torc și placă deasupra. Dar pentru a turna o placă, deci trebuia o grindă pe toată lungimea consolidării, adică vreo 35 de metri lungime, depășiți. Grindă care am băgat-o în beton. Și aceste grindulițe care se prind de cealaltă grindă, care vine la fel pe toată lungimea zidului, pentru a face o legătură, eu știu, mai stabilă. După care taluzat și pusă plasă de Buzău, placă deasupra și ce-o vrea Dumnezeu, zicem noi. Deci eu zic că nu o să mai am probleme momentan. Dar se pare că am probleme cu meseriașii care tot îi aștept de vreo 2 săptămâni să vină să termine această lucrare. Pentru că am fost atât de slab încât am dat toți banii înainte. Haideți să stăm puțin de vorbă și să vedem dacă există vreo soluție, pentru că eu deja m-am documentat. O soluție prin care putem recupera o parte din bani sau toți banii pe care noi am achitat așa zișilor meseriași care vin, vă vorbesc frumos, fac un pic de mișcare, încep lucrarea, vin cu diferite motive că au nevoie de bani și noi, oameni de bună credință, credem toate poveștile pe care le spun. Haideți să stăm puțin de vorbă. Vă salut, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Sunt Daniel, n-am mai postat de foarte mult timp, dar ușor, ușor o să-mi revin. Am avut foarte mult de muncă și, după cum ați putut observa, acum am luat o pauză, pentru că meseriașii n-au mai venit. Le-am dat banii, sănătate, nu sunt ei de vină, eu sunt de vină. Și cred că și dumneavoastră, o parte dintre cei care mă urmăriți sau, mă rog, care ați intrat așa să spicuiți prin clipuri, ați pățit un astfel de lucru. Adică ați dat niște bani, ori o arvună, ori, mă rog, banii unui meseriaș să vă facă ceva și din N motive ați rămas fără bănuți. Păi cum facem? Mai ne recuperăm banii sau nu? Eu zic că se pot recupera banii, doar că trebuie puțin atenție înainte să facem această prostie, să spun. Vedeți, aici nu prea este în regulă, pentru că eu vă vorbesc de ceva care eu am pățit și nu ar trebui să vorbesc de omul care ar fi prevenit această problemă. E bine, la mine e problema puțin mai delicată, pentru că omul mi este rudă, mă rog, o să-mi facă lucrarea, am avut încredere, dar să știți că aici ceva în suflet, o îndoială aveam că o să-mi o fur rău de tot. Mi-am furat, nu-i problemă, se rezolvă, dar nu cădeți și dumneavoastră în această plasă. Pentru că este foarte ușor să ajungeți de la vorbe frumoase, vorbe omenești, cu meseriașii, chiar legăm o prietenie, la cuvinte jignitoare prin telefon, la amenințări și nu ar fi departe nici alte evenimente mai puțin plăcute și să ajungeți să fiți, cum să zic, nu înșelați, că este impropriu spus, păcăliți odată și odată pedepsiți de lege. Pentru că nu putem să ne facem legea singuri și trebuie să apelăm la autorități. Când mergi la poliție, spui, dumne, a venit un meseriaș, mi-a luat niște bani și n-a mai venit. Polițaiul să spună același lucru pe care îl spun și eu acum. Păi de ce îi dă bani? Și mă rog, o să înceapă o așa zisă anchetă, niște hârtii scrise, chemat pe acolo, n-ai martori, n-ai filmare, n-ai hârtie la mână, banii îi trecem la pierduți. Așa că cel mai bine, în momentul în care vrei să faci o astfel de lucrare, nu ca la mine, o lucrare, orice lucrare, într-adevăr, se dă o arvună de 25% la începutul lucrării și apoi, cum sunt lucrările în diferite etape,
cum se demarează, mai bine spus, lucrarea, plătiți la sfârșit de săptămână câte o parte, cât credeți dumneavoastră de cuvință sau cum ajungeți la o înțelegere cu meseriașul din suma totală pe care trebuie să o dați omului care vă face lucrare. În cazul în care pățiți astfel de necazuri, să le zic, cum am pățit eu, sunt două soluții. Ori, asta este, ați pierdut mult în viață și mai pierdeți încă o sumă, ceea ce e dureros, dar să știți că nici nu putem să facem alte lucruri prin care să forțăm meseriașul să vină să ne termine lucrarea. Sau doi, să vă adresați instanței. Și atunci, dacă aveți niște martori, și aici ar fi cel mai indicat, să dați banii meseriașului și anumite persoane să vadă, dar nu persoane din familie. În momentul când dumneavoastră i-ați dat banii și a asistat puțin la discuție, atunci pot fi luate acele persoane ca martori și să știți că este mai mult decât favorabil pentru dumneavoastră în instanță. Când ați dat banii, dacă eu cam așa fac, am un sistem de supraveghere și dau ca să vadă pe camere când dau banii. Dar să știți că acolo este cu duș întors. Nu de multe ori acele probe sunt, nu știu, neluate în calcul pentru că trebuie o firmă autorizată care filmează, mă rog, sunt mai multe chestii. Un contract în care dumneavoastră stipulați ce aveți de făcut ca beneficiar și el ca meseriaș. Perioada de execuție, materiale, costuri, tot treceți în acel contract. Semnat de ambele părți și dormiți liniștit. Dar, totuși, vedeți că nu sunt lucruri atât de plăcute, să le spun, în momentul în care rămâi cu banii, nu știu, pierduți și te uiți lung să mai vină meseriașul, să spună tabla, să-ți toarnă o placă, să-ți dea un glet, să te încuiască un zid, să spună o gresie, sau ultimele 3 cărămizi care le avea de pus, nu știu, la un șemineu, la un gretar. Am mai pățit. Exact cum îmi spunea cineva din familie, păi cu ăla ce ai făcut, cu ăla ce ai făcut, chiar nu te înveți minte. Ei bine, nu mă învăț minte pentru că mă știu pe mine că sunt un om, zic eu, corect. Și când vine vorba de astfel de probleme, o strângere de mână pentru mine este mai mult decât un contract și mai mult decât o obligație. Doar că nu suntem toți așa și trăim niște vremuri nebune și cum înainte la 15 case, 100 de case sau o jumătate de sat era un meseriaș, acum dacă nu găsești un meseriaș la prima casă, la a doua casă găsești 5. Doar că sunt meseriași așa, dimineața e, nu știu, mecanic, pe la 10 e zidar, pe la 3 doctor, pe la 2 profesor, nu știu, spre seară bucătar și noaptea mă rețin, să spun ce e. Și aici vorbim și de persoane de sex feminin și persoane de sex masculin. Oameni buni, nu mai lungim vorba. Eu îmi rezolv problemele. Nu faceți ca mine. Dacă o să procedați ca mine o să pățiți. Așa că, mare atenție! Banii se fac greu, se duc foarte ușor, dar ar fi bine să-i cheltuiți, eu știu, cu chibzuială și să profitați din plin de serviciile meseriașilor care v-au făcut o lucrare în schimbul acelor bani care i-ați câștigat numai dumneavoastră, știți cum. Numai bine vă doresc!